Aoleu, doctore, ce se întâmplă aici? Păi ce se întâmplă e foarte simplu. Îmi place atât de mult bicicleta asta încât astăzi o să primească niște upgrade-uri. În primul rând, un motor nou-nouț cu tot ce ține de el, controller și cablurile, le-ați văzut mai devreme. În al doilea rând, o roată second hand, asta o să o fac eu să arate cât de cât nouă, care are prindere pentru disc. Ambele, atât roata asta cât și motorul, au prindere pentru disc, o să aibă și frâne pe disc. O să vă arăt mai încolo cum le prind. Momentan ne oprim din vorbire, ne apucăm de construit că trebuie să schimb ambele roți. Am uitat să pun asta. Ok, acum că avem ambele roți montate, putem să facem o probă, pentru că toate piesele astea de aici sunt plug and play, sunt foarte simplu de instalat și atunci îmi permit să fac în câteva minute o probă rapidă, să mă asigur că totul funcționează. Asta este mufa pentru cablul principal, ăsta mare. Îl mufăm aici cu săgeată la săgeată.
Mai departe, la capătul celălalt al cablului avem accelerația, o punem aici, așa, mai avem farul, aici, așa, aici avem display-ul cu verde, iar aici vine senzorul de frână, pe care nu îl pun momentan pentru că ăsta este pentru frână mecanică, iar eu cred că o să instalez o frână hidraulică. Așa că trecem direct la mufa pentru motor. O luăm și pe asta de aici, o desfacem. Din nou, săgeată la săgeată. Ok. Și a mai rămas mufa de baterie, foarte simplu. Și asta este controllerul, asta este instalația. Avem aici baterie pe 36 de volți. Și putem să conectăm, să facem o probă. Yeah, ce tare, parcă e un mini iPhone. Iar acum, dacă dau de accelerația asta, ar trebui să se învârtă motorul. Ia să vedem. Oho! Oho, stai că ăsta s-a dus. de kilometri la oră. Ok, totul funcționează. Hai să le punem pe bicicletă. Asta este capacul pe care va veni noul controller, doar că nu are loc de buton, nici în parte, nici într-alta, așa că butonul ăsta îl dau jos, că oricum nu mai am nevoie de el, nu mai am niciun step down și montez controllerul aici. Așa, iar ăsta va veni așa, perfect, la fix. Și mufele pe aici. O să mai decupez puțin de aici ca să aibă loc toate mufele. Astea sunt singurele două mufe care vor ieși în afara cutiei, motorul și cablul principal. Și am aici exact două găuri. Aici o să vină ăsta și aici o să vină ăsta. Așa că pe astea două o să pun garnituri, după care le introduc pe aici. Momentan aici nu fac nimic pentru că e posibil să adaug eu un fir ceva pe viitor pentru, nu știu, lumini, step down, mă gândesc. Iar aici totul este perfect. Acum trebuie să fac niște cable management și după aia vă explic și cu frânele astea ce am făcut. Mai întâi trebuie să pun toate astea pe ghidon, dau astea jos, până să instalez acest suport pe care l-am aici în pungă. Asta e tot. Butoane aici, accelerație aici, display aici. Arată mai frumos ca înainte, foarte simplu, exact cum îmi place mie. Și acum apăs pe ăsta. S-a aprins display-ul. Lumina o am pe aici, așa n-am conectat-o. Și dacă țin apăsat pe ăsta, de sus, se aprinde lumina. Apare pe display acolo, așa. S-a aprins ăsta. Dacă țin apăsat pe ăsta, intră în modul de pilot automat. Cât țin apăsat pe el, merge în continuu, după ce îi dau drumul nu mai merge. Și merge foarte încet, cu 5 km la oră, pentru mers pe trotuar. Afară ninge, așa că nu pot să scot acum, dar o să vă arăt în casă aici
cât de repede pleacă, eu am vreo 80-90 de kg, nu știu exact, și apăs puțin pe ăsta, deci. Și a plecat imediat. Abia aștept să o scot din casă. Ok, în mare parte e gata. Hai să vă explic ce s-a întâmplat aici. Avem toate cablurile astea adunate în acel plastic wrap din cutie. Nici nu l-am tăiat. L-am legat pur și simplu de aici, duce așa până la motor. În față ține toate cablurile la un loc. Arată exact ca înainte. Avem aici baterie și controller, două cabluri și nu mai avem lumini. Asta e singura problemă. Momentan nu am lumini decât cea de pe față care nici măcar nu este prinsă undeva. Și i-am mai montat eu aici două faruri, doar că nu le-am conectat. O să le conectez pentru că merg pe voltajul bateriei direct, fără step down. Ne conectez și pe alea la firul farului din setul ăsta, din kitul ăsta de motor. Și o să meargă toate pe butonul pe care l-am deja acolo, că asta îmi place foarte mult. Plus că farurile astea au și claxon incorporat amândouă. Deci o să am și claxon, mai rămâne să instalez și pe spate două beculețe sau unul măcar, care să meargă pe voltajul bateriei, să fie roșu. Mai departe am instalat frâne. Cum le-am instalat? Trebuie neapărat la modelul ăsta de bicicletă care nu are pe spate nicio prindere de etrier sau de niciun fel de frână, iar pe față are doar pentru frână în V, trebuie neapărat să cumpărăm adaptori pentru etrier. Sunt niște bucăți de tablă, costă vreo 10 lei pe AliExpress, o să pun în descriere linkul cu tot ce trebuie, care se pot adapta. Pe față a intrat perfect, pe spate l-am adaptat eu pentru că am acest portbagaj care nu mi-a permis să-l montez cum trebuie, așa că l-am adaptat eu cu un adaptor suplimentar pentru etrier. Am făcut un românism, dar funcționează perfect. Și avem frâne hidraulice marca D-Island, care momentan nu au frână electrică pentru că mufele, senzorii pe care le aveau ele pe instalate din fabrică au 2 pini, iar kitul acesta are mufă cu 3 pini. Trebuie să cumpăr cel puțin un senzor care să aibă mufă cu 3 pini. Asta urmează pe viitor. Apropo, atât farurile cât și frânele sunt luate de pe X-Tronul lui Ștefan. Mersi, Ștefan. Așa că frâne hidraulice față-spate pe disc. Pe față nu am putut să păstrez discul albastru, din păcate, pentru că capsele care le are și cel de pe spate, la cel de pe față erau prea în exterior și atingeau etrierul. Așa că am schimbat cu un disc Shimano, fără capse, totul ok. Eu m-am apucat de proiectul ăsta cu câteva zile și pentru că mi-a plăcut atât de mult kitul, am avut timp în câteva zile să vorbesc cu sellerul și să-i zic, îmi place foarte mult kitul ăsta. Uite, am o comunitate, Dr. Dre Electric Vehicles, uite, am aproape 2000 de membri acum și crește în continuu. Nu vrei un discount ceva? Și am obținut 30 de euro discount. Codul se numește March Dre, adică martie Dre, oricum îl pun în descriere. Ideea este că avem 30 de euro discount, cred că funcționează pe toate kiturile, nu l-am încercat încă, dar cred că funcționează pe ce vreți să vă luați, poate vreți să vă luați cu baterie, cu tot. Oricum, kitul ăsta este pur și simplu, sunt 3 fire, adică plug și gata, l-ai montat. Sincer, a fost ca un experiment, am zis, bă, ce se poate, cât de rău poate să fie? Dar culmea, este mult mai mișto decât să te apuci să-l faci tu de la zero. Astea fiind spuse, până data viitoare o să-i montez luminile, pe aerisesc frânele, să pot să frânez și eu cum trebuie și mergem cu ea la un Lidl sau mergem cu ea să vedem ce viteză maximă are. Eu cel puțin asta vreau să văd, că are un controller de 15 A, dar trage foarte bine. Și vreau să văd viteza maximă, autonomia probabil a crescut puțin pentru că sunt 15 în loc de 18 A pe controller. Vedem toate astea într-un test drive. Cam atât, grup Facebook, subscribe, like aici, share pe Facebook, pam, reducere $30 de euro.